Neuitat, Părinte Iosif, astăzi te-ai înălțat spre slavă. A căzut sub greul crucii, e beata ție inimă firavă. Și te-ai stins ca o lumină, pusă în sfeșnic arsă întreagă. Mare a fost iubirea sfântă, ce pe veci de veci ne leagă. Mare ne-e durerea astăzi, când te duci în veșnicie și ne lași în lupte singuri, scumpul nostru Neemie. Când ne lași pe umeri nouă toate crucile și spinii și apăsați de greutate, plângem dorz și cu marinii. Că altfel ce în vremuri grele și în prigoane au fost cu tine, sprijinindu-te în lupte, mângâindu-te în suspine, și toți fiii care în lupte ți-au fost credincioși, Părinte, care nu-și vândură dreptul pentru niciun blid de linte. Ce-au ținut a tale brațe ridicate spre tărie, netrădând a oastei cauză, nefugind de datorie, ce statornici lângă tine, în vestire și în urgie, au fost credincioși chemării, scumpul nostru Neemie. Astăzi plângem și vom plânge vreme îndelungă încă, că e atât de dureroasă rana noastră și adâncă. E atât de mare prețul care îl pierdem noi cu tine, că nici lacrimi, nici cuvinte n-avem câte se cuvine. Și de ce ea plângem astăzi împrejurul tău grămadă? Toți acei ce știu că în lume fața n-au să-ți-o mai vadă. Lângă jertfa ta de plină ne legăm pe veșnicie, să pășim pe calea crucii neîncetat la datorie. Ne legăm să nu ne abatem niciun pas în altă parte, ci să ținem sus cuvântul, semănându-l mai departe. Și să spunem adevărul până în temniți și în morminte, adevărul pentru care ai căzut luptând, Părinte. Adevărul că credința este vață și trăire, fără care nu-i putere, nici avânt, nici mântuire. Căci avem înaintea noastră pildă vie, jertfa mare și curajul tău, Părinte. Până în clipa de plecare vom înălța prin noaptea lumii mai aprinsa ta lumină. Toți cei depărtați s-o vadă și la Dumnezeu să vină. Lângă cruce să îngenunche, legământ pe veci să pună, că vor asculta de Domnul și de vestea Lui cea bună. Știm că vor veni și vânturi, și furtuni, și mai haine, ca să stingă torăța sfântă, pusă în sfeșnic să lumine. Vor veni pornii vrăjmașii să întineze în răutate amintirea ta cea sfântă și cărările-ți curate. Vor cerca cu amenințare și cu argint și cu renume, să lăsăm cărare oastei, renunțând la scumpui nume, să ne abată de pe cale, ori în cale altă parte, ca să poată duce oastea la rușine și la moarte. Dar decât să ajungem, Doamne, trădătorii cauzei sfinte,
la unul în morminte. Domnul să ne facă în stare a muri în orice vreme, pentru mare biruință, dacă El o să ne cheme. Domnul te-a chemat, Părinte, la odihna minunată, credincios sfârșit ai calea și lucrarea încredințată. Ți-ai sfârșit de acum lupta, osteneala și alergarea, ca o slugă credincioasă împlinindu-ți ascultarea. Și mergând la răsplătire, sus în cer să te primească, cu cântări de biruință, toată oastea lui cerească. Bucurie strălucită umple cerurile toate, vine în el un suflet mare, neînvins de răutate. Un viteaz al luptei sfinte, un apostol, o lumină, ce-a căzut, dar cauza sfântă n-a încetat mai sus să o țină. Slava ți-a adus el, Doamne, slava dă-i o moștenire. Mântuirea dus la alții, ia să-i fie răsplătire. Fericiți făcând pe alții, fericirea s-o găsească. Veselie împărțită, veșnic să se veselească. Mult iubind, de-a ta iubire veșnică să aibă parte, în lumina negrăită și în viața fără moarte. Stăm acum aici, Părinte, că altfel ce am stat în casă și am purtat cu tine alături lupta Domnului frumoasă. Cei ce am stat cu tine în lucru, nopți și zile nedormite, martorii lucrării tale și arătării negândite. Despărțindu-ne pe o vreme, te petrecem la hodină și-ți dorim s-o ai cu Domnul, fericită și deplină. Noi rămânem să ne ducem încă lupta mai departe, să purtăm și noi solia, ca și tine până la moarte. Dar oricum ne-ar fi și drumul și răsplata de la lume, vrem ca tine până la moarte, jertfa crucii să ne îndrume. Vrem, Iisus biruitorul, să ne fie steag și soare, lumea întreagă să-i privească fața lui strălucitoare. Lumea întreagă să-i audă a iertării lui vestire. Asta-i ținta vieții noastre până la ei sfințire. Pentru noi și tu, Părinte, cere-i Domnului putere, ca să nu ne poată înfrânge nicio luptă sau durere, să învingem și îndoiala, și ispitele, și spinii, să fim iarăși lângă tine, veșnic dors și cu marini. Amin. Slăviți să fie Domnul!